n-avem nicio treabă. O, a venit Mărciu de la All Stars! Mâncățiși, mâncățiși, Da, mă, să răpula stăpine! Care scoaie? Bă, mie nu mi-ai făcut, mă? Nu, mă, ce să fac ție? Pe tu meriți mândria All Stars? Băi, ești chiar mânis? Sunt două, mă, prostule. Ăsta e al lui. Păi și anul ăla nu mi-ai făcut, nu? Ia vezi acolo, prostul dracu. Bă, la anul ăsta ai făcut tricouri? Cui? Nu se dăm? Bă, ești handicapat, uite-te în ele, mă, prietene. E prost rău de tot. Faceți live-os. E mai proastă organizație, Vamos All Stars. Ah. Nile nu putea să zică mai bine. Bă, băiatule, deci eu când am zis că tu ai 200.000 de euro Bă, dar Bitcoin... scoateți în pula mea geaca, că nu vezi cât de cald e, cum dracu mai respiri? Băi, deci... M-ai văzut cu Vamos pe mine? Ce Vamos? Ai văzut cu Și am făcut tricou cu Bă, Vamos. Deci uitați-vă cât deci de tu când prost ai e. două... Când ți-am Mă, zis că câtă e promovare, mă, zi să rupula stăpine dacă mai vrei promovare. tata, dacă nu ești... Prima oară în 3 ani de YouTube când te văd și eu că stă știe bine. Și unde m-am dus acolo, unde se sunt de Watcher. La mustăți? Da. Mama, nebunit Watcher. Auzi, l-am văzut acum, dar te pregătești să dai disc cuiva de la semnat? Da. Mamă, păi, cât de cald poate să fie la voi aici. Hai mă, Sedane, păi ce faci? Ai ascult acolo, arată dracu ce Ai mă, tu ce trebuie? Da, mă, da. Bă, da, cred că trebuie în jos. Cum mă e? Stai că pupăre. Păi eu când ți-am zis o mărime mai mare, ți-am zis o mărime, las că îi dai un Georgiana. Vezi că ai unul în plus la tine acolo care are o urmă de culoare șarță jos, în plus îl dai tu cu Ia vechiul la vedeți, ea. băieți. Eu ți-am zis că Hanoracul trebuie o mărime mai mare. Da, Nu te-am mă, mai da, întrebat știu. o dată la Hanorac? M-am întrebat o dată la Hanorac. Mamă, cred că nici tricou nu-ți vine. Ba, da. Cum mă să nu-i vine de E nimic? mă, zic că un bine, zic că un Sau ce? bine. Hanoracul ăsta, asta mă să nu-i prea mic. E prea mic? Da, mă, Dacă să- ia pe tine. Îmi dai give-away, mă. Iar, deci numai Hanorace s-a îmbrăcat Sedana asta. Nu știu tu ce vreau să zic. Ale tale. Dar ce e greșit? Nu e unul în plus, poftim? De lucrare noi, nu? Ce Păi mi-ai spus să mă sus, suntă bă, mă, pe ești mine. handicapat? E tot ruscă. Păi dă-i ăsta să-l dai give-away. Bă, păi n-ai zis mă că dați voi comandă? Stai mă că ăsta la șters nu se poate. Da, mă, ia la ștersul. Da mă, ăsta îl dai cui vrei tu. E sus. Bă, da, vezi că nu e rău materialul, ești de Nu e rău materialul, doar că, fii atent aici ce să zic, vezi că eu n-am sistema All-Star, frate. Eu am luat-o de pe site, eu i-am cerut-o lui Rambo acum. Și Rambo a zis că îmi dă numărul Oricum Picaio. îți mai dăm niște tricouri, mă. Da mă, coaie, Îți de mai uite, dă niște am modele. vorbit cu Rambo acum. El n-are sistema All-Stars, nu. Nu am, mă! Dacă nu mi-ai dat-o, mi-a dat numărul Picaio, să-l sun eu pe Picaio. A, mergi. A, mă, ești nebun, direct gata, să mai joci. Mamă, urât este. Am stat lângă ăla acolo o oră. Asta zic. Iar ai venit la promovare. A venit să fac promo aici frumos. Nu că nu mă arăt pe live, ca să nu zică lumea nimic. Arată, frate, hai să vedem. Ce zice lumea? Crezi că zice, vamos să ieși prinț? Ești... Os! Am venit să facem pac. Ce faci, nu-i faci calmator? Fac, mă, că n-are conversație Conversație făcută cu Bocan. Ce fac să fac? Bă, vrei să nu te puși, bă? Ăsta e tot. Nu te faci, bă, Nu, ăla e unul plus, ăsta e la lui aici, ăsta e la mani. nu mă lasă lui, dă-i lui Sedan că ies. A, dar e un pic Să șters ai ăsta, două nu a fost. tricouri. Da, mă, la Ăla e. cel mai tare mergi. Mergi. Ce faci de bine, să rup pula? Ai luat și tu mâncare, e foame lui băiatul ăsta. Nu ai zis mă să-ți dau mesaj ție cu ce mănânc? Și ai dat mesaj cu ce Păi nu, că eu mănânc pulă. Până am comandat. Bă, cu aia ăsta e sintetic, mă, tricou. Și-a tăiat unghiile, mă, că ești pula lui! Nu, la picioare sau nu? Cu aia vezi că e normal, deși uite, aia arată muie. Aia mă arată muie. Bravo, stăpine! Bravo, stăpine! Faci calculul? De la 0 sau Vreau alt? să nu fie de la procesor, nu de la 0. Cooler, la schimbat și carcasa. Probabil și prostul ăsta, tot 90 de grade are pe procesor, dar nu știe să-și dea seama. Da, eu, dacă vezi și în al meu, cred că râs 4 Ce? zile. Praf? Ce-am luat curățat toată atunci, asta cu geamul deschis. Nici la Sedan nu mai a fost rușine. Data trecută când am venit cu el, m-a făcut de Auzi, râs. zici că aveam plaja de la Mamaia, zici. Ce plaja, mă, băiatule, aveam nisip direct. Auzi că dădea cu ăla la 2 dimineața? La el? Da, Stai jos, că nu te mănânc. o să stau, nu vreau să... Îți vine, mă, sau e mic? Nu mă vine, vine bine. E bine, mă, cu aia, n-ai ce să zici.
Nu are mă nimic de atac. Are o cută de la cum a fost așezat acum, dar devine... Dar sunt mișto chiar, sunt mișto. Materialul cum e? La ce preț sunt astea să vină? Băi, Bă, ce materialul că-i și dă materialul. bumbac, tu chiar ești țepar, mă? Ăsta nu-i dă bumbac. Ce ți-am dat ceva mai prost că nu meriți. Încă. Dar lui ăsta am dat ce trebuie. Bă, de ești lăbuzul, bă, de Da, mă, sunt de la stres și De la stres? Faci tu un șpriț ceva, că parcă ar merge un șpriț. Bă, bem, dacă are să pună ceva de băut pe aici. M-am lăsat de 6 luni, băi. S-a lăsat de 6 Băi, nu mai beau apă de 6 luni. Unde lucrezi? Bartender așa. Nu mai lucrez. Nu mai lucrezi deloc? Am lucrat la farmă, ce mai tare lucrez? Nu știu. Mai fost ceva? Nu, dar Crește, a plecat pe bursă în America, la Fratelli. Mai pe urmă pe acolo și